Pentru a lămuri cazul unui imobil de 7 etaje ridicat lângă aeroportul Băneasa din capitală, inspectorul PRO a cerut explicații autorităților competente, iar detaliile sunt revoltătoare. Echipa noastră a aflat că există o sentință de demolare neaplicată și că s-a deschis de curând un nou proces de dezafectare a clădirii. Suntem pe strada Heliului din capitală, la aproximativ un kilometru distanță de aeroportul Băneasa, o zonă cu restricții în construcții, tocmai pentru că în apropiere decolează și aterizează avioane. Acest lucru nu i-a împiedicat însă pe doi soți să ridice ilegal un bloc cu 7 etaje, pentru care nu au niciun document emis de autorități. Noi nu avem niciun control, Inspectoratul Construcției a Municipiului București. Nu știm în ce condiții a fost făcut. Imobilul este aproape gata, iar cei doi investitori mai au puțin și scot apartamentele la vânzare. Are 7 etaje în loc de 2, cât permite regimul de înălțime în această zonă. Și asta pentru că ne aflăm în apropierea aeroportului Băneasa. Investitorul era obligat să meargă la Autoritatea Aeronautică Civilă Română și să ceară un aviz. Dar nu a făcut acest lucru. Specialiștii de la această instituție sunt singurii care pot decide dacă această clădire pune sau nu în pericol siguranța aviatică. Ridicarea imobilului a început în 2007. Disciplina în construcții din Primăria Capitalei a dispus imediat oprirea lucrării pentru că nu avea autorizație de construire. Dezvoltatorii au ignorat decizia și au continuat. Primăria București a dat în judecată și după 5 ani de procese a obținut în instanță demolarea clădirii. Autoritățile au fost însă slabe, nimeni n-a demolat nimic, iar investitorii și-au văzut de treabă. Lucrează pe ascuns. A, se lucrează pe ascuns? La finisajele? Ce firmă aici? Am cerut explicații la Inspectoratul de Stat în Construcții. Eu nu pot să verific calitatea în construcții la un imobil care nu are o documentație legală. Deci nu am ce să verific. În alte țări se duce poliția, pac, îl leagă pe nenea ăla care execută fără autorizație. Ei, la noi nu, se duce inspectorul, spune să opresc lucrările, vă dau amendă, aveți încheie un document și asta e totul. Lucrurile nu stau însă chiar așa. Conform legii, Inspectoratul de Stat în Construcții ar fi putut solicita și în acest caz dezafectarea lucrărilor, dar n-a făcut asta. Am cerut un punct de vedere și dezvoltatorului. Cum ați reușit, domnule, să-l construiți fără nicio autorizație de construire? A închis. Dan Mila este consilier la Primăria Sectorului 1 și a preluat acest caz. Nu are autorizație, nu știm dacă are planuri, nu are certificat de edificare, nu are nimic. Mila spune că este nevoie de o nouă sentință de demolare, pentru că vechea sentință viza dezafectarea a 5 etaje. Ori între timp, blocul a ajuns la 7 etaje, așa că a depus 2 plângeri penale și a deschis un nou proces. Clădirea are acum 30 de apartamente și 13 locuri de parcare. În lipsa unei acțiuni ferme din partea autorităților, investitorii au reușit să-i păcălească inclusiv pe funcționarii de la cadastru și au intabulat construcția ilegală. Modul de operare a fost unic. Au susținut că au o datorie la rude de aproximativ 2.500.000 de euro, bani pe care i-au dat numerar. Așa că au evaluat blocul fix la această sumă. Apoi l-au scos la executare silită. La licitație au apărut fix rudele și astfel imobilul a trecut în acte de la părinți la copii. În felul acesta s-a pierdut urma ilegalității. Practic a fost albit, ca să zic așa. Executorul judecătoresc a omis să scrie în procesul verbal că nu are autorizație de construire și mai departe, cu complicitatea celor de la Oficiul de Cadastru al Sectorului 1, ne-am trezit că a fost intabulat. Legea permite ca o astfel de intabulare să se facă doar în baza actului de adjudecare a licitației, dar funcționarii ar fi trebuit să verifice istoricul proprietății. El poate să spună: Dumnezeu, sunt prost, am adus capul. Deci cei de la cadastru pot spune asta. Da, pot spune asta. Eu am actul de adjudecare, e titlul.
Parchetul de pe lângă judecătoria sectorului 1 îi cercetează acum pe funcționarii de la cadastru pentru neglijență și abuz în serviciu. Problemele sunt însă mai mari de atât. Asociația Salvați Cartierele Bucureștii Noi și Dămăroaia se luptă de ani de zile cu dezvoltatorii. Aceștia ar fi ridicat peste 200 de clădiri care nu ar respecta autorizațiile de construire. Și deși cele mai multe dintre imobile se află în zona protejată Parcelarea Bazilescu, autoritățile din București n-au mișcat un deget ca să le demoleze.